Salutare lume, eu sunt Green Games și astăzi vă voi arăta cum să vă faceți jocurile să meargă mai bine. Bun, deci tot ce trebuie să faceți este să mergeți la browserul vostru. Ok. Bun, și vom scrie Razer Game Booster. Ok. Și dăm Enter. Și acesta va fi primul. Și intrăm. Și vom da Download Now acest buton, dacă avem Windows 8, 7 sau Vista, sau acesta dacă avem Windows XP. Bun, și vom da Download Now, vom instala și Razer Game Booster va arăta cam așa. Bun, îl pornim, ne va lua ceva să se pornească. Ok. Și după cum vedeți, aici am 3 programe. Acestea două mi le-a detectat el singur. Dar ca să adăugați jocuri, apăsăm aici și dăm Add Games. Deci aici va arăta ce a găsit el, programul. Exemplul ăsta e jocul fratelui meu și vom selecta pe acesta. Bun, și a fost adăugat. Și după cum vedeți, este aici. Apăsăm pe el. Și pentru a vă face să meargă mai bine, adică să-l pornească, apăsăm aici. Nu voi apăsa. Aici avem mai multe opțiuni. Diagnose, Tweak, Defrag, Drivers și FPS. Aici avem și Screencast. Puteți filma cu acest program jocurile care le porniți aici. Da. Mai întâi trebuie să vă creați un cont, care este foarte ușor de făcut. Da, și cam asta a fost tot ce am vrut să vă prezint. Este foarte ușor de folosit acest program. Da, și sper că v-am ajutat. Dați like și subscribe dacă v-a plăcut. Eu am fost Green Games și până data viitoare, eu vă spun baftă!